referitor iarăși la problema lingvistică. Cum credeți care sunt factorii principali care au adus la această problemă, în primul rând, și în al doilea rând, care sunt factorii din care nu se rezolvă această problemă? Factorii principali care au adus la ce? La această lege care se impune împotriva minorității românești, care de fapt este un popor băștinaș aici. De ce nu le se permite românilor să învețe în continuare în limba lor și să impune o limbă străină? Factorii principali sunt acolo sus, la Kiev. Deci acei care au pregătit legea și acei care au votat-o și acei care au aprobat-o. Deci eu nu știu dacă aș putea să înșir acum nu știu câte argumente de ce se face așa. Deci se impune limba de stat în statul ucrainean fără să se țină cont de necesitățile etniilor conlocuitoare. Asta înțeleg, dar pe lângă asta mai înțeleg faptul că această lege a parvenit după anexarea Crimeei, după începerea conflictului între Ucraina și Rusia, ca o lege care să facă mai puțin influentă limba rusă. Da, dar vedeți că asta, chiar dacă s-a făcut cont, hai să spunem așa, să fie mai puțin influentă limba rusă, dar nu ar fi fost cazul să se refere aceasta la limba română, la limba maghiară, la alte limbi. Cu toate că prea multe, nici n-aș spune că sunt în Ucraina, sunt etnii multe care au migrat în Ucraina, care au venit din alte părți, care, hai să spunem așa, că se află în diaspora în Ucraina. Noi nu suntem în diaspora în Ucraina. Noi suntem în teritoriile unde moșii și strămoșii noștri de veacuri au locuit aici. Când ne-am pomenit astăzi în cadrul Ucrainei, aceasta este altă pagină a istoriei. Dar nouă ni s-au mai păstrat niște drepturi. Deci când a mers vorba de presă, la un moment dat se impunea ca în fiecare medie, să spunem așa, da? Care apare în altă limbă decât în cea ucraineană, trebuia să apară în dublaj și în limba ucraineană. Deci aceasta punea colac și lumină, cum zicem noi, pe toată presa românească, deoarece nouă nu ne ajung bani să o ținem într-o singură limbă. Dar în două bare eram gata. Chiar dacă noi edităm la Hliboca în două limbi. Deci, dat fiind faptul că limba română este de circulație europeană, deci ni s-au mai restituit într-un fel niște drepturi, deci referitor la presă și referitor, deci la un moment dat se vorbea că, iată, oriunde n-ai intra, în oricare magazin trebuie să ești obligat să vorbești numai în limba ucraineană. Deci, mă iertați, nu e anul 1939, nici atunci cred că nu era așa. Spuneți dumneavoastră ca reprezentant al presiei, cum reușiți să faceți față propagandei sau cum reușiți să activați în aceste timpuri grele? Foarte greu. Foarte greu. Deci, vă spun, nu mai știu cât existăm. Ne pare rău să închidem ziarele. Aceste ziare au deja totuși o tradiție. Ele au fost, ziarul de limbă ucraineană a fost creat în 1945, deci după ce a intrat armata sovietică în acest ținut, au fost create ziare de propagandă, însă au trecut timpurile, lumea s-a obișnuit cu aceste ziare, a devenit Ucraina independentă, deja 30 de ani de independență. În ultimii 4-5 ani, noi în genere am devenit independenți de autoritățile statului. Statul a renunțat prin lege la finanțarea de la buget a presei tipărite. Și ne doare inima cei care mai suntem, am mai rămas câțiva ziariști, cum să închidem ziarul. Deci el mai are un număr de cititori. Dacă se încheie abonarea și mai am 3000 de abonați pentru o jumătate de an, pentru zilele noastre acesta este un tiraj foarte bun, nu pur și simplu bun. Dar prețurile la hârtie, de când a început războiul și prețurile la serviciile poligrafice, ne-a dat gata. Deci ne-a dat gata. Am ziarul ucrainean, de limbă ucraineană, l-am
combinat cu colegii din raionul Noua Suliță. Unii experți recomandă ca să se unească câte 3, 4, 5 ziare locale în una singură, puncte de corespondență, pentru a păstra un mijloc de informare în zona respectivă. Noi am făcut acest pas încă în luna aprilie cu raionul Noua Suliță. Și am câștigat din aceasta, că o ediție de ziar o plătim noi, o ediție o plătesc ei, deci e mai ieftin la tipar. Ziarul în limba română, Monitorul Bucovinean, rezistă datorită sprijinului din partea Departamentului pentru Românii de Pretutindeni în cadrul Guvernului României. A patra an obținem finanțarea proiectului pentru Monitorul Bucovinean. De la începutul acestui război, noi am început o campanie de colectare a unor semnături pentru o scrisoare în vederea susținerii poporului ucrainean din partea poporului Republicii Moldova. Și o să dau citire, dacă nu vă supărați. Republica Moldova susține lupta împotriva dictaturii lui Putin. Recunoaștem că este o luptă necesară și este un scut și o protecție militară și pentru Europa și pentru Republica Moldova. Dorim o colaborare între armatele Republicii Moldova și a Ucrainei. Recunoaștem că avem un dușman comun care de 30 de ani a ocupat Transnistria. Ce părere aveți dumneavoastră și cum credeți că de binevenite ar fi astfel de susținere morală pentru poporul ucrainean? Eu cred că pentru poporul ucrainean astăzi este binevenit oricare sprijin moral, deoarece știm că asta este firea omului. De multe ori, dacă nu ai să-l ajuți pe om cu o bucată de pâine, dacă îi spui un cuvânt bun, poate tot se reduce puțin foamea, da? Numai de atâta că l-a sprijinit cineva moral. Totul ce pot să spun, cuvinte de mulțumire pentru această inițiativă, acelor cetățeni ai Republicii Moldova care sprijină poporul din Ucraina, poporul ucrainean în acest război, și știm că noi cunoaștem că și Republica Moldova foarte și foarte mult la începutul războiului și mai apoi a adăpostit cetățenii din Ucraina. Cu părere de rău, nu este o țară foarte bogată, nu este o țară bogată. Noi ne știm locul fiecare. Știm care este situația în Ucraina, care este în Republica Moldova, care este în România, mă rog, peste tot. Însă, hai ca să zic așa de-a dreptul, din sărăcia ei, Republica Moldova i-a sprijinit pe foarte mulți cetățeni ai Ucrainei. După mine este ceva uman să ajuți Absolut. care este într-o teroare Absolut. atât de mare. Și aș vrea să cred că același lucru l-ar fi făcut și poporul ucrainean, dacă s-ar fi întâmplat așa ceva cu oricare altă țară. Și nu putem să spunem că Ucraina niciodată n-a ajutat pe nimeni. Ce părere are dumneavoastră personal și ce părere au în general populația Ucrainei despre NATO, despre aderarea la NATO, despre aderarea la Uniunea Europeană? Dacă Ucraina intra în NATO acum câțiva ani, nu se întâmpla ceea ce s-a întâmplat. Până la urmă, știți, e ușor de a aduce cuiva învinuiri. Însă eu nu cred că serviciile din apus, NATO, doar s-a vorbit despre posibile invazii ale Rusiei asupra Ucrainei de ani de zile. Și noi când spunem că în Ucraina s-a început războiul în 24 februarie 2022, absolut greșit. Războiul a început în 14 februarie 2014. De 8 ani de zile Ucraina este în război. Eu înțeleg că statutul NATO nu mai putea deja lua în componența sa o țară care se află în război. Din câte știu, aceasta nu permite statutul alianței. Dar și până în 2014 Ucraina nu odată a vorbit despre aderarea la Uniunea Europeană și despre aderarea la NATO. Până la Ianucovici. Pe vremea lui președintelui Iușcenco, despre aceasta s-a vorbit și chiar s-au făcut unii pași concreți de apropiere
a Ucrainei de NATO și de Uniunea Europeană. Dacă nu era Europa și NATO atât de exigenți, probabil că această tragedie a secolului nu avea loc. Eu înțeleg că la acea oră foarte mulți cetățeni ai Ucrainei erau contra aderării la NATO până în 2014. După 2014 au început să deschidă ochii. Acum roagă, da, ca să fie primiți în NATO. Ori noi ne dăm seama de sprijinul Alianței Nord-Atlantice în acest război a Ucrainei, că el este evident și poate pe undeva este mai mare decât noi cunoaștem, decât noi auzim din presă, dar eu mai sunt convins de faptul că dacă Dumnezeu ar face minunea ca noi să ne întoarcem în 2013-2012 cu mintea cea de acum, de Doamne țăranului mintea cea de pe urmă, acei care erau contra NATO, acum n-ar mai fi contra NATO, deoarece au văzut bunătatea rusului peste ani de zile. Da,